Următoarea se numește Cimitirul Simțiunilor mele și are două părți. Și sună cam așa. E noapte. Totul mi se pare infinit. Mă privesc într-o baltă, luminată de luna palidă și plină. Mi-e teamă de ce am devenit. Aș vrea să-ți mai simt pe obrazul stins de lacrimi, pielea ta fină. Îmbrăchit capul și mă uit în îndepărtare. Văd multe cruci, multe morminte goale. Morminte în care, în curând, vor fi îngropate visele mele. Îngropate toate, tot ce mă înconjoară, rămânându-mi doar inimile mele. Mă sperii de ceea ce văd. Aș vrea să reacționez, dar nu pot. Am ajuns la capătul liniei. Aș vrea să mai pot îndura, dar nu mai suport. Izvorul puterilor mele a fost secat. Prea mult a scos apă, iar acum am fost abandonat. Tu, cimitir al fisilor mele, oare cine te va păzi? Dacă totul va fi îngropat, eu cine mai sunt? Cine voi mai fi? Tu, cimitir al simțirilor mele, să nu deschizi niciodată poarta celor morți, chiar de vor dori să revină la ceea ce au fost odinioară, să las ție povara simțirilor mele, o las în pământul tău, ca să o porți, și de va fi inima și sufletul meu să moară, să le primești și pe ele, să le primești, să fie alături de visele, dorințele, iubirile avute, să le primești în cimitirul simțirilor mele, acum pentru totdeauna pierdute. Partea a doua la poezia precedentă se numește din nou Cimitir. Nu credeam... Again, partea a doua. Nu credeam că voi reveni în acest loc. Nu credeam că în inima mea va arde vreodată un alt foc. Un foc ce a fost stins fără nicio remușcare. Din nou cimitirul simțirilor mele în care mi-apare. Un cimitir fără paznic, lăsând astfel morții să meargă printre vii. Câte astfel de decepții vom mai putea îndura? Oare câte vor mai fi? De această dată nu mai privește cimitirul din afară, suferința mi-a clădit un loc în mijlocul inimilor moarte. Sunt obligat să duc o existență amară, vreau să-mi ocup locul de drept în cimitir și să uit de toate. Voi, cei din jur, sunteți prea orbi să vedeți cimitirul vostru. Cerul, deși pare, nu e întotdeauna albastru, pe zi ce trece, mormintele se adună. Din nou am ajuns în cimitir, din nou sub clar de lună. Asta e așa. Am scris așa sub clar de lună. Următoarea se numește Fiorii Dragostei. Presupun că toți ați avut. George, adică acum. Fiorii Dragostei. Încerc să nu gândesc la tine în fiecare minut. Încerc să uit ceea ce a fost în trecut. Însă chipul tău mă bâltuie și nu dă pace. Inima șoptește într-una să te iubesc. Nici o clipă nu tace. Și dacă iubirea mea fi împărtășită, aș fi simțit acum cu adevărat să trăiesc. Încă mai simt acei fiori ai dragostei juvenile, nu credeam că voi fi una dintre multele idile. Când ne întâlneam, oricât de nourat ar fi fost afară, pentru mine era senin. Încă mai simt buzele tale, obrajii mei, mâinile tale, îmbrățișându-mă strâns. Nu reușesc să-mi revin, îmi vine să dau un plâns. Când mă gândesc la ce ar fi putut să fie și nu a fost, să continui să te iubesc, să continui să mai sper, nu văd niciun rost. Oare mă vei auzi dacă țip, dacă zbier, că te iubesc și nu văd viața mea fără tine? Aș vrea să te fac să vezi ce e bine. Simt cum fără tine ființa mea se pierde, simt cum inima mea se scufundă în abis și nimeni nu o mai vede. Fiorii dragostei rămân, indiferent de ce s-ar întâmpla, chipul tău va rămâne în mintea mea pentru totdeauna. Bă, să crezi puțin de bun. Știm. Auzi, dar care e tipa aia care se dă atâta fiori? O știm? No. Există? Ce rea ai fost! Nașpa! Seamănă cu tine totuși. Deci există. Aoleu. Ok. Următoarea se numește Lacrimi în deșert. Lacrimi de În deșert.
Cu lacrimi în ochi scriu aceste rânduri. Te ascunzi în inima mea, te ascunzi în mine, te gătesc în nenumărate gânduri. Încerc să fiu dur cu mine, dar știu că nu e bine. Lacrimile ce mi dă sufletul sunt uscate fără milă, de către vântul crud de iarnă. Ți-am zis că renunț la tine, la noi doi, să te las fără nicio grijă. Mi-ai promis că vei veni în viața mea în provare. Acum ai dispărut, te-am lăsat să pleci, tot sângele s-a refugiat în inima frântă, mâinile-mi supreci. Totul în mine plânge și ai vrea să te las să mă vezi suferind. Dar mândria de băiat nu-mi permite să te las să mă vezi învins. Să te las să mă vezi plângând. Să te las să-mi vezi cum focul din inima mea încă mai este aprins. Te las să crezi că mi-a luat adio de la tine. Și totuși sper că soarta te va readuce iar la mine. Știu că lacrimile cele vărs sunt doar picături neînsemnate pentru inima ta, asemenea unei ploi de scurtă durată într-un deșert ce este viața mea.